La 30 de kilometri spre est de Castoria, pe drumul către Amindeon, părăsești drumul principal și cobori spre sud pe povârnișurile muntelui Suprețion. Peste puțin, la peste 1250 de metri înălțime, întâlnești un cuib de vulturi. Este frumoasa și pitoreasca Clisura, în Macedonia Apuseană. Un loc binecuvântat, înzestrat din belșug de Domnul cu frumusețe ale naturii. Sat plin de istorie, biruinți, necazuri, lacrimi și sânge. Trei kilometri mai jos de Clisura, în liniștea unei păduri dese de stejari, se găsește vestita mănăstire Panagia a Maicii Domnului. Istoria ei începe în secolul al XV-lea. Împărăteasa cerurilor l-a îndemnat pe ieromonahul Isaia din Clisura, pe atunci călugăr la Sfântul Munte, să se întoarcă pe meleagurile natale pentru a izidi o mănăstire. Isaia se întoarce în Clisura și ridică o mănăstire în cinstea nașterii Maicii Domnului. Cu timpul, mănăstirea s-a dovedit a fi un chivot al ortodoxiei și al neamului grec. Aici se refugiază îndureratul elenism contemporan cu necazurile și bucuriile lui. Mulțumesc Preabunului Dumnezeu pentru binefacerile sale, săvârșite în multe chipuri, și îndeosebi pentru că m-a învrednicit a cunoaște foarte mulți oameni sfinți. Una din marile sale binefaceri și daruri a fost întâlnirea cu cuvioasa Sofia, așa cum îi se spune în lume, la mănăstirea Maicii Domnului din Clisura, Macedonia de Vest. S-a dus acolo sub călăuzirea preacuratei noastre Maici în 1927, precum mi-a spus ea însăși. Am cunoscut-o în 1958, pe când îmi făceam serviciul militar la Ptolemaida. În urma multor rugăciuni, am întâlnit un bărbat plin de virtuți, pe Evstathios Polichroniadis, care mi-a vorbit despre sfințenia acestei femei originare din Pont. După un drum care a durat toată noaptea prin Ptolemaida, am ajuns la mănăstire în zorii zilei de duminică. Intrând în biserica principală, Catholicon, am fost foarte mișcat. De prima dată, uitându-mă la catapeteasma sculptată în lemn, am observat-o pe Gârbova nevoitoare, îmbrăcată în zdrențe, și am fost răscolit profund. Iar după rugăciunea cu frica lui Dumnezeu, când m-am împărtășit, a venit în grabă către mine, dinspre etajul rezervat femeilor, gârbovită până la pământ, după cum am mai spus, m-a apucat de haină. Îmi amintesc că ajunsesem sub policandru, s-a îndreptat, m-a privit în față și a început să-mi rostească urări de bine. De atunci am rămas foarte apropiat de stareță și, cât timp am fost soldat, am vizitat-o regulat. Iar după ce Dumnezeu m-a adus aici la mănăstire, în 1961, câtă vreme a mai trăit Sfânta, pentru că a adormit întru Domnul în 1974, mergeam să o văd de cel puțin 2 ori pe an. Și am primit mult ajutor de la această femeie sfântă. Începând cu secolul al VIII-lea înainte de Hristos, grecii au întemeiat numeroase colonii în Pont,
coasta de nord a Asiei Mici, scăldată de Marea Neagră. Mai târziu, Sfinții Apostoli Petru și Andrei răspândesc cuvântul Evangheliei în această regiune elenizată, a cărei încreștinare a fost împlinită în secolul al III-lea și al IV-lea de către părinții capadocieni. În aprilie 1204 se întemeiază aici împărăția greacă independentă a Marilor Comneni, având drept centru politic și religios legendarul și vestitul oraș Trapezunt. În 1461, Pontul intră în întunericul robiei otomane. În secolul al XIX-lea, regiunea a cunoscut o prosperitate și o înflorire însemnată în toate domeniile. Din populația totală a Pontului de 2 milioane de locuitori, circa 700.000 erau ortodoxi. Din nefericire, această creștere a fost întreruptă dintr-o dată și prezența strălucitoare a 30 de veacuri de elenism pontic a luat sfârșit la începutul secolului trecut, odată cu violențele turcești și cu schimbul obligatoriu de populații din 1923. Mai, Ziua Națională de Pomenire a acestui genocid săvârșit împotriva a 350.000 de greci din Pont. Roma Elină nu mai este, Roma Elină s-a deșertat. Roma Elină, deși nu mai este, va înflori și va dăinui iarăși. În această perioadă critică a văzut lumina zilei asceta din Clisura. S-a născut în 1886 în satul de munte Saripapa din regiunea Chiurdun, la sud de Trapezunt, și a crescut într-o atmosferă de evlavie tradițională. În pofida dorinței ei evlavioase de a se închina monahismului, părinții s-au grăbit să o căsătorească pentru a nu deveni călugăriță. Acest lucru nu a împiedicat-o să-și urmeze calea plină de virtuți. Se distingea întotdeauna prin simțămintele ei de milostenie și prin râvna ei curată de a povățui creștinii și a-i îndemna la pocăință și la lucrarea dragostei. S-a mutat împreună cu soțul ei în orașul de coastă Ordu, vechea Cotiora, unde a viețuit până la marea tragedie. O serie de încercări au îndemnat-o spre consacrarea deplină lui Dumnezeu. Mai întâi, ambii ei copilași au murit. Cel mic la vârsta de 2 ani și jumătate. A urmat apoi pierderea soțului. El fusese încorporat în armată la începutul primului război mondial, în 1914, apoi a dispărut, ca atâția alții în străfundurile Asiei Mici. Sfântul mucenic Gheorghe, către care dobândise o apropiere uimitoare, a îndemnat-o să aibă răbdare. Era deja trecută de 30 de ani, se îmbolnăvește grav și timp de 8 zile a fost dusă în întunecimea iadului, unde aude glasurile celor osândiți, dar și în lumina raiului, unde s-a aflat în fericirea și slava sfinților și a drepților.